Salome și vreau un pic la un episod. Dar să ne jucăm B-Hope Pro. Am jucat un pic acest jocul, dar nu chiar foarte mult. Cam mult trebuie să stăm să se îngace. Așa. Am 45 de bănuți, am Snake, iar să am parkour și să dăm la Pioneer Space și să facem parkour. Așa. Am dat merge foarte puțin în lag. Puțin, de fapt, foarte. Mamă, cât în lag merge. Prima oară când am jucat, vă zic eu că nu a fost deloc niciodată așa în lag. Ați văzut că durează mult să deschideți o cutie și asta dovedește că m-am jucat acest joculeț destul de mult. Mi-am dat și nume. Parcă. Acest joculeț l-am văzut la cineva care vreau să comentează la cineva și eu. După aceea doar l-am jucat. Ok. Facem puține progrese, dar nu prea mi-a sărit acolo. Și am uitat să vă zic că acest joc, pentru că are lag, evident că are și reclame. Pentru că nu. De ce nu? Avem un Silver 1. Mule. Din nou. Cam greu. Pentru că am lag. Și cam greu să stăpânești asta. Uite cât de bine mi-a mers la început. Deci, trebuie să apăs doar am apăsat doar de 2 ori să mă duc în spate. Și ați văzut cât de în spate m-am dus? Mamă, urât. Știi să băgăm un ăla. Ăsta e bun doar când avem de astea mult foarte îndepărtate, dar când nu, cred că e cam greu să stăpânești pe tabletă. Că am văzut că ăla care ți-a jucat era de pe telefon și juca foarte bine. Bine, el nu avea lag, cum am eu. Și să nu credeți că o să-mi scund doar asta.